Salut și bine v-am la un episod de Brawl Stars. Eu sunt Robe și astăzi o să-și luăm apere prietenul meu de pe Discord. O să revin după ce îi sun. Bun, și ne-am întors. Hai să deschidem să vedem ce avem. Vedem că n-avem nimic. Mamă, ce... Și acum hai să dăm niște meciuri. La duo. Să vedem ce misiune avem. Cu Shelly. Hala, Harzan. Mamă, ce mapă. Da. Cea mai frumoasă mapă trebuia să dea. Tocmai asta. Mapa asta chiar nu înțeleg deloc. Haide mă, dați în el. Nu, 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 nu. Nu se poate, nu. Nu se poate așa ceva. Trebuie să câștigăm. Na, mă, iau. Nu, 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 nu. Și este, bă. Am câștigat. Bun, și ne-am întors. Hai să mai dăm niște meciuri. Na, na, ia-o, Roza. Die tine să fii tu, ia-o. Ca nu mi-am arătat. Bun, de una mecă. Dacă vinde și e rip, uite, vezi? Bum, bum, bum. V-am zis că e rip. Ce... Cum stă la acolo ca porcul. Nu vine să atace. Și bum, iau. De tine, iau una. Da. Fără de... Na. N-ai ce să faci Dynamite. Deci n-ai nicio șansă. Și bum, de una în gură. Dă-i.
Și nu se poate, nu putem să pierdem. Nu putem. Nu putem. Adie să fie. Nu, n-are cum, are hack-uri. Are hack-uri, n-avea cum să mă ia. Deci nu avea cum să mă ia, are hack-uri. Și este, v-am bătut easy shit în copcire, ce ușor, iau-te. Bum. Gata. Easy. Faci și misiunile ca lumea. Bun. Poate îmi pică și mie ceva, ar fi ceva. De când mi-a picat de contul ăsta, de când? De un an nimic nu mi-avea picat. Așa, bula n-a avut că nu mi-a picat nimic. Că zici? Și mă duc. Na, ia una. Hai că se poate. Mai am easy și tu. Cine? Bum. Easy. N-ai ce să faci. Bum. Nu. Și bum. Mamă, da, am dat-o lui Nani. A, vii din nou? Hai, fere, vină din nou. Că să și eu te... Bum, rip. Hai, mai veniți. Hai. Ăștia să te mă... N-ai nicio șansă să ne faci. Deci n-ai nicio șansă. Deci am făcut și două, dar nu le deschid acum. Așteptăm un pic. Stai puțin că am primit și deja de-astea. La ce mai avem misiune? La Siege. Bun, da, știu că am la Siege, dar de asta va mapa. Ok. Pe la seria. Frumoasă. Așa, ca să ne vedem mai bine. Bum. Și, mamă, ce m-a făcut nou de... Oricum, eu nu sunt boasii, deci, da. Opa, stai că m-a scos. A fost o mică întrerupere, dar am revenit. Și a venit robotul. Hopa, nu. Nu. Bum. Și bum de una. Și bum. Dai mere, ale mere. Și, haide mă, hai că se poate. Hai, luăm cât de multe putem. Nu. De nou, hai că e bine. Mamă, nu e bine. Că nu putea să ne ducem. Nu. Hai, roboțe, du-te, bă. Mamă, de-am dat-o, gata. Dacă nici data asta nu-i bate, n-am ce să mai zic. Papa, mamă, ești nebun, bă, ăla cum mi-a luat. Asta, da, asta merită un like, cum l-a luat tureta lui Jesse. Penny. Gata. Easy și tot copcire. Bum. Nu se poate, nu! Am murit, da, cu degeaba că tot te-am bătut. Easy.
A fost ceva greu, dar am și reușit. Iată, noi le luăm în continuare, dar acum am câștigat. Deci n-am nicio șansă ăștia. Să ne prindă, gata. 3, 2, 1. Easy. Și ton. Hopa, ia uite. Primez mesaje. Hai să mai dăm. Ca să facem bătaie 45, ca să vedem. Doamne, sper să ne pice. Na, ia de aici, dă-i una. Mamă. Deci că nu știu câte am, că nu văd de mine. Bun, ia și tu. Și bum. Nu, nu. Și ne duce frumos, ne duce. Așa, ne ducem. Așa, dă-i, robote, dă-i. Mamă, dar ai că, mamă, dar a dat. Nu, te că nu, mă, nu. Nu o să pierd, nu, deci nu vreau să pierd. Nu, deci nu vreau. Așa stai pus ușor, nu vreau să pierd. Tine să fii tu de... Tu. Și, hai, se poate. Dacă țin așa, se poate. Dați-i, mă, dați-i, omorâți-i, făiți-i, o dată. Mamă, hai, dă-le. Stai că vine, am venit comisarie la taică. Gata. Ce mă tot iei? Nu, ține-ți-l. Și nu te cred. Dacă câștigăm e bine. Da, am câștigat, da. Am câștigat easy. Și game over. Easy și ton. Easy și tot copcile. Și uite încă una. Bun, uite mai are 500. Ce mai e? Nu mai avem atât de unde să mai jucăm deloc. Așa că o să jucăm. Unde să jucăm? La Hardzone? Vezi voi? Băgăm în două și să vedem dacă faci ceva. Respirăm. Că e cineva aici să rip. Acum nu vă gândiți că se cu Shelly. Dar tot să rip dacă vine cineva. De poate eu sunt așa. Unul vine spate meu, eu mă uit așa. Și apoi văd odată. Bă, mai rămas 4 echipe, 3 echipe. Hai să mai rămână. Hai cu două. Să vină și cod. Bu, mamă, dar ce am dat o cod? A fost așa vorb?
Mamă, și primul. Rip. Mai trebuie unul versus unul. Cine va câștiga? Are întrebarea. Cine va câștiga? Unde o fi? Ia uite. Da, îi va face. Că noi avem, eu am unul de 11, eu am unul de 0 și de aia. Nu se poate, nu se poate. Da, oricum n-au șanse să ne bat, că deja de 12. Da. Easy shit on. Ba, s-a dus și era bine. Showdown, hai. Șucădă. Bum, bum. Și mai de una. Și easy shit on. Ăștia suntem. Tum. Mamă, încă una. Da, și ceva. Avea deja 30 de stai. Bun. Acum se vede dacă ne pică. Nimic. Și 6 mai? 5. Nu va spice. Pe puncte, punem pe Gale. Bun. Acum hai să dăm aici, să vedem. Hai să punem pe Jack niște puncte. Ba nu. Și aici, la domnul Gale. Deja de 4, este bine. Prieten, nu așa destul de mulți, dar mă rog. Bun. Hai să vedem ce mai avem. Nu cupăm. Asta mă ajută 3 meciuri aici. Cu cine? Cu Deli. Nu. Aici. La pelea. Ia de... Nu. Da, n-am făcut o alege bună. Și. Hai mă, Tris. Mă deschide să avem. Nu. Motis. De ce? Nu, unde n-am șanse. Nu, n-am șanse. N-au bătut, n-avem. Uite mă, deja au 7 și noi avem decât 2.
Mamă, da, ești un tălău. Nu puteți să te duci să le iei? Uite cum ai tălău așa, ca să le ia. Dar știu că de nu pot. Nu, deja n-a. 13. Deja de 13, domne. 13, ce trebuie să fac eu? Și pe atât vreau să le ia niște. Da. Ce vrei să le facem? Nu. Deci chiar n-am. Bun, acum hai să uităm și pe contul celălalt. Da. Acum hai să uităm pe contul ăla ce mai mic al meu. Că am. Aici. Să punem așa. Să vedem mai bine, punem și așa. Da. Și cam pe ăsta va fi și atât. N-am avut șanse. Bun. Să continuăm. Cine cu domnul Cotic? Eu deja să-i continuă ce mai mie, deci n-am despre ideea să iau, deci o să joc mai cum pot. Că câte meciuri o să va fi. bun. Refotă, nu se poate. Și este gol. După aia frumos. Aici. Și noi dăm bum. Și mă duc. Hai, Pimo. Ia mingea. Nu se poate, nu. Nu te cred că n-a dat gol. Păi și cu pata coară nu poate să dea un gol. Nu. N-am sperat că e deja 1-0, deci practic... Nu, deci practic am sperat că pot să câștig. Bă, da, uite, easy și tot. Mamă, frumos schimă. Așa a fost aia, adică dată puf și gata. Tare. Ia uite cum mamă, e o mișcare, am luat pe toți. Mă, nu? Și apoi dă gol și gata. Easy. N-ai ce să-i faci. Mai avem. Nu se poate. Am luat. N-a avut mira de mine. A fost nesimțit. Dă-i gol. Dă-i, du-te. Și golața. Andres, bravo.
Deci practic trebuie să fie înalt, că în cortul mic. Și mă duc, mă ținut pasă. Și Robert, să vede dacă va fi gol. Și dă cu schemă. Și nu te poate. Nu e gol. Și acum să vedem dacă va fi gol. Și, nu te cred. Din nou la tău. Nu se poate. Nu, și dă-le. Nu, nu te cred, nu. Ba, na. Ce mă fac eu cu oamenii ăștia, domne? Ce mă fac? Acum mă duc să putem să văd. Și nu pot. Și este în sfârșit. Apa 100. Păi cam atât. Bun, mă față, cam atât și cu acest episod. Eu am fost Robert. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe butonul de aia și să vă abonați. Eu am fost Robert. Pa, pa.